Salutare și bun venit la un nou episod despre comorile culturale ale României. Știați că țara noastră este un adevărat tezaur de legende și mituri transmise din generație în generație? Unele sunt atât de ciudate și fascinante, încât te vor face să te întrebi unde se termină adevărul și unde începe povestea. Așa că în următoarele minute pregătește-te să explorăm împreună câteva dintre cele mai bizare legende românești, care te vor lăsa cu gura căscată. Folclorul românesc este incredibil de bogat. Strămoșii noștri nu aveau explicațiile științifice de azi pentru fenomenele naturii, așa că au creat aceste povești minunate. Era modul lor de a înțelege lumea, de a explica tunetele, ploile, apariția munților sau a florilor. Mai mult, aceste legende erau adevărate lecții de viață, pline de morală și valori, transmise pe cale orală de la bătrâni la tineri. Chiar și astăzi ele rămân o parte vitală a patrimoniului nostru cultural, o amintire a rădăcinilor noastre. Când spui legendă românească, probabil primul nume care îți vine în minte este Dracula. Și pe bună dreptate. Mitul contelui vampir, inspirat de figura istorică a lui Vlad Țepeș, a făcut înconjurul lumii. Domnitorul valah din secolul al XV-lea a fost renumit pentru metodele sale brutale de a-și pedepsi dușmanii, în special prin trasul în țeapă. Scriitorul irlandez Bram Stoker a preluat această imagine de lider crud și a combinat-o cu superstițiile locale despre strigoi și vampiri, creând astfel cel mai faimos personaj al literaturii gotice. Castelul Bran, promovat drept castelul lui Dracula, atrage anual sute de mii de turiști, dornici să pășească pe urmele legendei. Dar Dracula este doar vârful icebergului. Ați auzit vreodată de solomonari? Ei sunt considerați vrăjitorii vremii în mitologia românească. Se spune că acești oameni, adesea înalți, roșcați și îmbrăcați în haine albe, ponosite, cutreierau satele cerșind. Sătenii care îi refuzau se trezeau cu grindină sau furtuni năprasnice care le distrugeau recoltele. Legenda spune că solomonarii învățau magia la școala de solomonărie, undeva adânc sub pământ. Acolo ei deprindeau tainele naturii și învățau să controleze balaurii norilor, creaturi mitice pe care le călăreau pentru a aduce ploaia sau furtuna. Se crede că doar unul din 10 ucenici absolvea școala, devenind un solomonar cu puteri depline. Ceilalți 9 erau uciși de zmei. O poveste cu adevărat înfricoșătoare, nu-i așa? Să mergem mai departe la o legendă care îmbină iubirea, sacrificiul și arhitectura. Legenda meșterului Manole. Cunoscută mai ales prin balada Mănăstirii Argeșului, povestea spune că domnitorul Negru Vodă i-a cerut meșterului Manole și echipei sale de 9 zidari să construiască cea mai frumoasă mănăstire din lume. Însă, tot ce construiau ziua, noaptea se surpa. Într-o noapte, Manole are un vis revelator. Pentru ca zidurile să reziste, trebuiau să sacrifice, zidind de vie în temelie, prima soție sau soră care le va aduce mâncare a doua zi. Soarta face ca Ana, soția iubită a lui Manole, să fie prima care sosește. Cu inima frântă, Manole își îndeplinește jurământul și o zidește pe Ana în pereții mănăstirii. De această dată, construcția a rezistat. Dar povestea nu se termină aici. Fascinat de frumusețea lăcașului, Negru Vodă ordonă ca schelele să fie luate, pentru ca meșterii să nu mai poată construi vreodată ceva asemănător. Rămași captivi pe acoperiș, meșterii încearcă să zboare, făcându-și aripi din șindrilă. Toți se prăbușesc și mor. În locul unde a căzut Manole, se spune că a apărut un izvor, izvorul lacrimilor sale. Și dacă tot vorbim de creaturi fantastice, trebuie să amintim elele. Acestea sunt descrise ca niște fecioare nepământene, de o frumusețe copleșitoare, cu puteri supranaturale. Ele apar noaptea, în locuri retrase, precum poieni sau maluri de ape, unde dansează hora în cerc. Sunt considerate zâne rele, care pedepsesc pe oricine le vede dansând sau le calcă pe locul unde au jucat. Cel care le tulbură ritualul poate rămâne mut, olog sau poate chiar să-și piardă mințile. Singura modalitate de a te proteja era să nu le privești niciodată. Oamenii se temeau atât de tare de ele încât evitau să le rostească numele, referindu-se la ele prin apelative precum frumoasele, măiestrele sau dânsele. Un alt mit fascinant este cel al pricolicilor. Spre deosebire de vârcolacii din legendele vestice care sunt oameni blestemați, să se transforme în lupi, pricolicii sunt spirite ale unor oameni răi care după moarte iau formă de lup sau de câine mare pentru a face rău celor vii. Se credea că acești oameni violenți și cruzi în timpul vieții nu își găsesc liniștea nici în mormânt,
iar sufletele lor se întorc pentru a bântui comunitățile. Prezența unui pricolici era asociată cu moartea animalelor din gospodării și cu un sentiment general de teamă și neliniște în sat. Era o modalitate prin care folclorul explica răul și violența, personificându-le într-o creatură de coșmar. Aceste povești, deși par simple bazme, reflectă o înțelegere profundă a psihologiei umane și a naturii. Ele ne vorbesc despre frici, speranțe, despre lupta dintre bine și rău și despre nevoia omului de a găsi un sens în lumea înconjurătoare. De la legendele despre întemeierea unor orașe, precum legenda lui Bucur, ciobanul care a fondat Bucureștiul, până la poveștile despre flori, cum ar fi cea a ghiocelului, vestitorul primăverii, fiecare legendă este o mică fereastră către sufletul poporului român. Din fericire, în ultimii ani, vedem un interes tot mai mare pentru redescoperirea și promovarea acestor comori culturale. Festivaluri medievale, evenimente culturale și chiar proiecte educaționale în școli ajută la menținerea vie a acestor tradiții. Ele nu sunt doar o atracție turistică, ci un pilon al identității noastre naționale. Aceste legende ne amintesc de unde venim, cine suntem și ne fac mândri de cultura noastră bogată și unică. Fiecare piatră, fiecare râu, fiecare munte din România pare să aibă propria sa poveste. Aceste mituri și legende sunt mai mult decât simple cuvinte. Ele sunt ecoul vocilor strămoșilor noștri, o moștenire care ne conectează cu trecutul și ne inspiră viitorul. Ele fac din România un loc cu adevărat magic. Sper că v-a plăcut această scurtă incursiune în universul fascinant al legendelor românești. Cu siguranță mai sunt zeci, poate sute de alte povești care așteaptă să fie descoperite. Dacă vreți să aflați și mai multe, lăsați un comentariu cu legenda voastră preferată sau cu ce alte mituri ați dori să explorăm în viitor. Vă mulțumesc pentru vizionare, nu uitați să dați un like, să vă abonați și să apăsați pe clopoțel pentru a nu rata următoarele noastre aventuri culturale. Pe curând!